Salutare tuturor! M-am gândit să facem un top despre youtuberi care m-au inspirat să deschid canalul de YouTube. Să o lăsăm cu vorba și să începem. Primul youtuber care m-a inspirat este Viața lui Gabone. Un canal care povestește Gabone chestii despre viața lui care s-au întâmplat. Cum ar fi când a fost dat de la KFC-ul din America, chestii de genul. Următorul youtuber care urmează este Costa de Best, ceva de genul. Este unul dintre youtuberii mei preferați la povești, așa că dacă vei vedea clipul ăsta, să știi că ești un băiat tare și chiar apreciezi ce faci tu pentru canalul tău de YouTube. Ok, să mergem mai departe. Următorul youtuber care m-a inspirat e cineva care îl urmăresc din 2020, undeva pe acolo. E Povești de 2 lei. Povești de 2 lei este al doilea youtuber care îl ascult la povești. Ba chiar m-au cuprins poveștile lui așa de mult că când postează una eu direct sunt primul care se uită. Deci, hai să trecem la următorul. Este de vorbă cu Deep, cum spune el singur. Deep e genul de povestitor care face ca la carte. Adică dacă el într-o față din poveștile trebuie să fie nervos, el trebuie să simtă furia în realitate. Ei bine, hai să trecem la următorul. Următorul e imposibil să nu-l știți. Este La Povești cu Jimmy. Da, e imposibil să nu știi cine e Jimmy. E un povestitor foarte mult și chiar merită 1 milion de abonați. Așa că dacă vreți să îl susțineți să facă mai mulți abonați, așa că v-aș ruga să intrați pe el la canal și să-i dați un subscribe. Oricum, următorul youtuber e cel care îl urmăresc cel mai mult și de la el mi-am gândit să-mi pun numele așa. Deci, hai să-l prezentăm deja. E Poveștile lui Stefan. Da, el m-a inspirat să-mi pun numele Poveștile lui Emanuel. Din copilăria mea sunt fazele, deși încă sunt copil, am 12 ani. Dar asta menționez numai acum. Ok, următorul youtuber este Maste. Maste e unul dintre genul care i-am băgat în top. Chiar mi-a plăcut poveștile lui la nebunie. Eu pot să spun că el e unul din preferații mei. Așa că să trecem la următorul. Deci ăsta a fost topul de astăzi, doar pe youtuberii aceștia îi urmăresc eu la povești. Așa că dacă nu sunt abonați, intrați pe canalul lor, abonați-vă pentru că, de ce nu? Hai, pa!